moldovenii.md, pentru că ne mândrim cu țara noastră. Făcând cunoștință cu site-ul moldovenii.md, am ajuns la concluzie că este un site absolut pentru moldoveni, absolut pentru Moldova, pentru că în acest site poți găsi tot ce dorești sufletul, de la istoria Moldovei până la bucătărie, adică până la bucatele care le foloseau moldovenii și în trecut și în prezent. Mi-a făcut o plăcere deosebită când am început a face cunoștință cu materialele care conține acest site. Pentru că acest site se vede că este făcut de niște profesioniști care cunosc în profunzime, profund și bine istoria moldovenilor. Cu acest prilej vă aduc sincere felicitări, vă doresc mult succes, pentru că moldovenii au fost, sunt și trebuie să rămână pe acest pământ, ca națiune, ca stat, și tot ce se petrece acum împreună cu dumneavoastră, o să luăm toate măsurile ca Moldova, Marea lui Ștefan, cel mare, să existe, să se mărească hotarele și în viitor să ne mândrim cu țara pe care Ștefan ne-a lăsat-o. Sper să vă felicit sau voi să sărbătoriți o aniversare a 40-50 de ani undeva în capitala Moldovei cei mari, care a fost pe timpul lui Ștefan, în orașul Suceava, și Moldova să se reunească din nou ca pe timpuri când era un stat puternic în Europa și când acest stat apărea interesele practic a tuturor țărilor din Europa. Vă felicit din suflet. Vă doresc mulți ani înainte să existați, să fiți cu noi, cu poporul moldovenesc și să le apărați interesele. La mulți ani și numai bine! moldovenii.md, pentru că ne mândrim cu țara noastră.